Salutare, bă băieți, și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Un videoclip în care veți vedea pe ce server joc, de ce m-am lăsat de Crawling, de ce m-am apucat de Bihud. Și da, m-am lăsat de Crawling că era foarte mult lag seara când erau waruri. Erau mulți copii, vai de capul lor, care dădea cu trollul pe la CNN, pe la și nu puteai să faci nimic, nici raport în PD. Și da, am zis să mă apuc de Bihud, că aici sunt și mai mulți player, nu era vorba de player, da, aici sunt și mai mulți player care ajută, aproape toți non-toxici care ajută, mai sunt și toxici, dar na, asta este, se mai întâmplă. Și am zis să mă apuc aici, momentan, adică am level 3, stai să văd câte ore am și 4 ore jumate și abia ieri seara mi-am făcut contul. Deci, da. Îmi cer scuze dacă mă repet sau... Na. Vreau să postez o evoluție pe acest canal. Vreau într-o lună să văd cât avere fac și câte ori fac într-o singură lună. Voi posta această evoluție pe canal, gen vom face videoclipuri pe baza asta. Și când vom face level 15 vreau să aplic în PD. Cel mai probabil da în PD. Și... vreau să aplic în PD și dacă mă respinge în PD, uite 18 ca peștele. Și dacă mă respinge în PD voi aplica în Hitman. Și dacă mă respinge Hitman ceva pas care sigur mă acceptă. Cred că într-o săptămână fac și eu level 15, aplic și eu într-o facțiune. Hai că am și greșit drumul. Dar mi se mișcă greu tare. Așa. Bă, asta am vrut să vă anunț. Am zis că, na, și nici n-am mai postat de mult și am zis să vă anunț pe ce server joc și vom posta evoluția acestui cont pe canalul de YouTube. Să lăsați în comentarii ce genuri de videoclipuri mai vreți pe acest canal. Eu am fost Rareș, vă pup, re.